3, 4. Tina Toni, Tina Toni, hai să cântăm. Tina Toni, Tina Toni, vrem să ne jucăm. Prietenul meu, ne distrăm mereu. Astăzi e o zi frumoasă, nu putem să stăm în casă. Tina Toni, Tina Toni, când ne întâlnim. Tina Toni, Tina Toni, nu ne plictisim. Prietenul meu, ne distrăm mereu. Astăzi e o zi frumoasă, nu putem să stăm în casă. Astăzi e o zi frumoasă, nu putem să stăm în casă. Da! Tina Toni! Tina Toni! Tina Toni! Prune! Gustoase! Le-am crescut chiar eu! Chiar tu? Dar cum? Păi cu sâmburele, desigur! Da? Aș putea planta și eu un sâmbure? Desigur! Sapă o groapă în pământ și pune sâmburele în ea. M-am prins! Va fi nevoie să hâluți constant. Uite, asta e bucătăria ta și aici este dormitorul. Culcă-te, micuțule. Crești, dragul meu. Sâmburele meu mic, somn ușor, uișor, somn ușor, somn lin, somn ușor, dormi puișor. Oh, wow! Toni, ce-i asta? Va fi un pom cu prune. Foarte bine, Toni. Toni, îl speli cumva? Nu îl spălăm, ci îl udăm. Apa este mâncare pentru plante. Vrei să spui că sâmburelui meu e foame? Bea, acesta este sucul meu preferat. Suc de cireșe. Vei fi o prună roșie ca o cireașă? Hop! Aha. Cum se poate? Am avut atâta grijă de sâmburele meu. Nu-i corect. Tina, hai să jucăm fotbal. Nu pot, Toni, nu acum. Trebuie să-mi hrănesc sâmburele. Să-l hrănești? Sâmburel, ce mai faci? Poate ai încolțit deja. Poate lăstarul e prea mic pentru ca eu să-l văd. Deci nu-ți place sucul, așa-i? Nu mai înțeleg nimic. De ce sucul ajută elefanții să crească, dar nu și sâmburii? Sau doar hipopotamii și șoriceii pot crește prune? Sau ești doar un sâmbure rău? Nu vrei să crești deloc? A? Da-dam! Al meu nu a crescut deloc, Toni. I-am construit chiar și o căsuță. I-am dat sucul meu preferat. Ba chiar am salvat de frig și de viermi. Ce pierdere de timp. Tina, sâmburii au nevoie doar de apă. Și nu le e frică de viermi. Mai bine îl lași în pace. Plantează-l din nou și așteaptă. Serios? Bine, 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 bine. Hap! Te-am prins! Oh, e un lăstar! Crește! Ura! Hai să nu deranjăm micul prun, bine? Știai că Tralala este acum și pe televizor? Yeah! Tu l-ai găsit? Caută acum postul Tralala pe telecomanda ta!
Tinatoni. Flori strâmbe. Aici, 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 aici. Bună dimineața, prieteni. Bună, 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 bună. Ai venit chiar la țanc. Poftim, morcovi. Dani și Felicia se duc să aducă florile strâmbe. Ce? Dani, Felicia, opriți-vă. Ce? De câte ori trebuie să vă zic? Nu vă mai duceți pe lângă peșteri. Este periculos. Toată lumea acasă. Trebuie să plec, ne vedem mai târziu. Tony, tu ai auzit asta? Eu trebuie să plec. Florile strâmbe, tu le-ai văzut? Dar Tina, este periculos acolo. Dar vreau așa mult să le văd. Doar ne uităm și plecăm pe urmă. Uite-le aici, florile strâmbe. Wow, bine, putem pleca acasă acum? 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 Este cineva aici? Alo? Alo? Cine este? Bună! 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 Iar o fugi, micuții iepurași? Prieteni, duceți-vă acasă! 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 Poate sunt în pericol! Trebuie să-i ajutăm! Trebuie să mergem înapoi și să-i spunem iepurelui. Eu cred că ești o mâță fricoasă! Nu, nu e bine să intri într-o peșteră fără să știi ce e acolo! Acolo! Ai văzut, Tony ne strigă! Haide! Nu-i nimeni aici! Dar ei ne strigau de aici! Hei! Hei! Vine din cealaltă parte! Unde mergem acum, Tina? Tu du-te acolo și eu mă duc aici! Așa-i găsim mai repede! Tony! Unde te-ai dus? Te-ai dus! A? Așa teamă că am mâncat toți morcovii. E regulă, Tina, nu te-și fi găsit fără ajutorul lor. Uite acolo, Tony, e o cale de ieșire. Nu putem să ieșim. Cred că am o idee. Tina, nu! Ce s-a întâmplat, Tony? Acesta va fi semnalul de ajutor. Tony, este floarea mea! Gata! Am terminat cu lesurile alte. O floare strâmbă! Uitați-vă la ea! Eu am găsit-o! Ce se întâmplă? Peșterile! Ura! Și unu, și doi, și trei! Sunt încă acolo jos. Iepuraș? Oh, nu! Mani, Dani, Lani, Fani, Pani, Bani, Jeni, Felicia. Pare cu toții. Atunci cine e în peșteră? Cine ești tu? Tu! Tu! Eu? Este un ecou. Trește în peșteră, îl auzi, dar nu-l poți vedea. Serios? Bună! Bună! Înseamnă că e timpul cinei. Da! Tina, Tony! Tina, Tony! Tina, Tony! Gâza bâz! Bâz! Ce se întâmplă cu Tina? Are ceva pe creier din nou. Ceva destul de ciudat. Hei, porcușori! Ia uitați ce grozav sunt gândacii! Bzz, bzz! Vreau și eu să mă urc pe fire de iarbă.
Gândaci? Grozav? Da, sigur. Nu-i asculta, Tina? Ești cea mai bună. Dar gândacii sunt plictisitori, scuze? Ba, gândacii sunt foarte interesanți. O să vă arăt eu. Buzz, buzz! Ce frumoasă ești! Uite câte buline! Hei, tocmai mi-ai făcut cu mâna? Bună și ție, gâză, buzz! Avem aici primul contact dintre un gândac și un elefant! E un dans! Dansul gâzei Buzz! Pune-ne niște muzică! Fă un video! Priviți la gâza băzăitoare care se plimbă liniștită! Ia priviți cât de bucuroasă e azi! Fericită ca un gândac! Acum se urcă pe o tulpină! Foarte înaltă! A ajuns deja în vârf! Se uită în jur! Își deschide aripile! Și se rotește în aer! Bună! Ce faci, Tina? Dansezi, Tony? Poți să mi te alături și tu? Nu sunt un dansator bun, Tina. Dacă gândacii pot să o facă, poți și tu! Acum trebuie să ne asigurăm că toată lumea știe despre gândaci! Tina participă? Tony e cu ea! Salutare tuturor! Azi aș vrea să vă fac cunoștință cu noul meu prieten, Gâza Buzz! M-a învățat un dans foarte drăguț! Pregătiți-vă! Găsești gândaci în orice tu fiși! Găsești gândaci în orice tu fiși! Și antenele fac vâj-vâj! Și antenele fac vâj-vâj! Urcă pe tulpină să fii martor! Urcă pe tulpină să privești! La dansul lor, dans băzitor! La dansul lor, dansul băzitor! Se învârt aventurieri! Dau din aripi până sus la cer! La cer! Dansul gâzei Buzz, Tony? E grozav, Tina! Chiar a fost ușor! Ha? Ha? Ura! Da! Ce dans tare! A fost așa amuzant! Mulțumim, Tina! Nu mulțumiți mie, mulțumiți ei! Gâzei Buzz! Doar pentru că cineva trece neobservat, nu înseamnă că e plictisitor! Aha, aha! Chiar și de la gândaci avem ce învăța! Așa e! La revedere, Gâză Buz! Da! Tina Tony! Tina Tony! Tina Tony! Floarea minune! Unde ar putea să fie? Nu înțeleg! De ce mi se întâmplă tocmai mie asta? Șoricică! Șoricică! Vulpița a ieșit și s-a îmbolnăvit rău! Ce vă aduce azi pe la mine? Păi... totul e așa de plictisitor. Aș vrea... mi-aș dori doar să existe ceva care să mă facă să zic wow. Dar nu știu ce. Mai să fie. Șoricică, putem să o salvăm? Sau e prea târziu? Vulpița suferă de o formă acută de tristețe. O să-i preparăm o fiertură de plante medicinale și să fie ca nouă! Șoricică, te simți bine? Ai împrăștiat tot! Oh, nu! Tina, Tony,
Nu-mi explic cum s-a întâmplat, dar mi-am pierdut ochelarii și nu văd aproape nimic fără ei. Atunci cum o să o tratez pe vulpiță? Dacă ați putea să mă ajutați? Sigur, putem ajuta. Tony e aici? Tina e cu el. Tina, tu poți să culegi niște plante medicinale. E un desen cu ele aici. Tony, poți să mă ajut să-mi găsesc ochelarii? Cine e eroul căutător de ochelari? Tony, detectivul hipopotam. Oh, câte pierdere am suferit! Buna mea dispoziție lipsește? Alături de ochelarii șoricicăi? Șoricică, amintește-ți, unde ți-ai văzut ultima dată ochelarii? Ultima dată? Când i-am văzut? Era la mine pe nas! Aha, e clar că nu mai sunt acolo. Să investigăm! Rezistă, vulpiță! Tina o să-ți vină în ajutor! În regulă, care dintre voi e cea mai medicinală? Un platou de brânzeturi? Hei, cartea asta e despre mâncare! Șoricica le-a încurcat! De unde ar trebui să știu ce să culeg acum? Nu contează, o să mă descurc singură! Șoricică, unde îți pui de obicei ochelarii atunci când îi dai jos? Pe masă! Ciudat! Acum e goală! La fel de goală ca inima mea! Să investigăm! Ăsta trebuie să fie un soi de bujor plictisitor. O să o facă pe vulpiță să se simtă și mai rău. Au! Trebuie să fie o floare de uită-mă, te rog. Nu e deloc medicinală. Planta cea mai medicinală ar trebui să fie și cea mai frumoasă. Uimitor! Asta trebuie să fie floarea minune! Exact ce-i trebuie vulpiței! Ancheta a întâmpinat un obstacol. Bine spus, bine spus! Viața e făcută doar din obstacole! Da-da! Cine a comandat plantele medicinale? Oh, wow! Sunt superbe! Pe asta pot să o pun în sufragerie și pe asta în bucătărie și în baie? Cum se numesc? Flori minune! Mulțumesc, Tina! Mulțumesc, Șoricică! Mulțumesc, Tony! La, la, la! Viața e din nou plină de culoare! Evrica! Ancheta a avut un foarte mare succes! Dar, Tina, asta nu e chiar o plantă medicinală! Vulpița se simte mai bine! Frumusețea poate să fie tot un fel de medicament. Mulțumesc, Tina! Mulțumesc, Tony! Nu aș fi putut să văd asta fără voi! Da! Tina, Tony! Tina, Tony! Tina, Tony! Fantomele morcovilor neplantați! Știi ce zi este astăzi? Oh, hei, iepuraș! Hai să ne jucăm! E o zi grozavă să ieși cu prietenii! Calendarul de grădina nit pentru iepuri spune că azi este ziua de plantat morcovi. Păi, în cazul ăsta, treceți pe la noi mai târziu. O să fim acasă la tine. Despre ce vorbești? Morcovi? Pe vremea asta? Nu știi? Dacă faci greșeala de a nu-ți planta morcovii astăzi, vor apărea fantomele morcovilor neplantați. Hai, fii serioasă! Să mergem! Uite ce frumos e afară! Ai dreptate, chiar e frumos! Bine, hai să mergem! Ți-am spus eu? Fantomele sunt deja aici! E doar vântul! Uite! Vezi? Hai să mergem pe la Tina! Plantăm morcovii mâine! Nu te speria! Asta e casa Tinei! Aproape am ajuns! Nu e niciun morcov! Hă? Care să ne urmărească? Fantome! Fantome! Vai! Fantome! Fugi! Acolo! O vreau pe... Ce?
deja cu căpșune. Fugi! Vin fantomele! Fantome? Fantome! Fugi! Dar deja fug! Nu așa! Trebuie să fugi mai repede ca să scapi de fantome! Nouă, zece! Cine nu e gata, îl iau cu lopata! Îl iau cu lopata! Cine a spus fantome? Unde? Cine nu-i gata? Tina, salvează-te! În casă! Tony! Fantome! Deschide ușa! Tina? Nu te mai joci pititea cu mine, Tony? Te joci altceva cu iepurașii? Tina, nu avem timp de joacă! Fantomele au fost aici! Au încuiat ușile! Tony, o să salvăm lumea! Fantomele sunt chiar acolo! Da, și acolo! Fantome cu coarne! Suntem înconjurate! Sunt acasă la Tina! Am curajul să mărturisesc că mi-e frică! Tuturor mi-e frică, dar trebuie să o salvăm pe Tina! Ce sperietură am tras! O să le arăt eu! Tina! O să te salvăm! Hei, ieșiți afară și înfruntați-ne! De fapt, și noi voiam să vă salvăm de fantome! Fantomele nu sunt la tine în casă, Tina? Eu le-am lăsat să scape. Asta înseamnă că ar putea fi oriunde! V-am găsit! V-am așteptat în grădină! Dacă nu plantăm morcovi astăzi, nu o să mai avem nicio recoltă. O să rămânem doar cu fantomele visurilor. Fantome ale visurilor? Cum rămâne cu fantomele? Fantomele nu există. Ți-am spus eu că nu există fantome? Despre ce vorbești? Eu sunt sigur că așa e. Dar acum nu vom mai avea nicio recoltă. Nu am plantat morcovi. Stai puțin. Păi, dacă nu trebuie să mai salvăm lumea, hai să salvăm recolta de morcovi! Când Tony participă, Tina e cu el. Acum vom avea morcovi adevărați, nu fantomatici. Cel mai important lucru este să facem totul la timp. Da! Tina Tony! Tina Tony! Tina Tony! Dovle morcovul! Pur și simplu iubesc sucul! Toarnă niște apă și gem aici, Tony! Hai să facem mai mult! Să ajungă pentru toată lumea! N-ar trebui, Tina! O să stricăm rețeta și nu o să mai știm câte bule să adăugăm! Oh, uite rețeta! Hai să mai punem puțin! Așa cum spune iepurașul mereu, experimentele sunt motorul științei! Experimentul numărul 25, un morcov dovleac hibrid cu creștere accelerată. O să-l numesc Mărețul Dovle Morcov! Dovle Morcovul își va venera stăpânul pe mine! Minunați-vă! Sămânță de Dovle Morcov! Crești mare și puternic, Dovle Morcov! Nu! Oh! Stai liniștit, Tony! E doar un experiment! Wow! Te-am rugat să nu faci experimente! Ups! Nu uitați-vă la asta! Ce repede crește! Salut, porcușori! Avem suc acidulat! Hei, ce-i aia? E locul nostru de joacă! A crescut de unul singur! A? E mărețul Dovle Morcov, un morcov dovleac hibrid. Hai să facem o plăcintă de Dovle Morcov. Nu, nu, nu poți. E toboganul nostru și cu asta basta. Wow! Ajutor, ajutați-mă. O să ne distrugă căsuța. Vedeți, asta se întâmplă când faceți experimente.
O să crească în continuare. Ce o să ne facem? Ce o să ne facem? O să-l culegem. Haideți! Trageți! Cu toții acum! Hai să încercăm altceva. Așa cum spunea un om foarte înțelept, dați-mi ceva de care să mă sprijin și o să pot să mut dovle morcovul. Avem nevoie de o frânghie. Spune-mi papa acasă-i? Ai putea să stai la mine o vreme. Tony? Da, Tina? Mai ții minte cum a zburat sticla aia prin cameră? Experimentul care nu a funcționat? Un motor cu reacție! Mă ajut să-l construim? Normal că da! Când Tony participă, Tina e cu el! Mai multă apă! Să mai punem niște gemi iepurași! Pudră! Începeți să vă învârtiți! 3, 2, 1, decolarea! Ai avut dreptate, Tony. Mai bine nu experimentăm. Nu e adevărat. Fără experimente, nu am fi reușit să scăpăm de dovle morcov. Vom posta desene animate educative în fiecare săptămână.